la un nou episod de Minecraft. Asta e o lume pe care abia am făcut-o. Fratele meu, Alex, care sper să apară. Nu o să vin. Ba, o să vină în curând. Pentru că dacă am fani, dacă există așa ceva pentru mine, sper să îmi dea totuși un like dacă nu joacă Bebe. Hai de Bebe, te rog, fanii mei te așteaptă dacă am așa. What? Hai, Bebe, intri. Eu mai încolo. Acum. Hai, Bebe. Uitați-mă că zic Bebe, Bebe este fratele meu. Îl cheamă Alex, de fapt. Alex, zi. Mai gândiți-vă cum ar fi să spargi în viața reală, cum e să spargi un pom cu o friptură de porc. Păi asta faci tu acum? Da. Sau cu o pâine sau cu morcov să spargi un pom.
Hai mai intri. Salut, tati, cum ai vorbit? De ce vrei? Unde și eu mai încolo? Mă, ai văzut cum plânge ca aia din desene? Cum o chema? Te-am văzut la parada de anul trecut. Ai scăpat brățara. Am luat-o eu, dar nu te-am mai găsit. Am ținut-o la congelator, să nu se strice, în caz că te voi reîntâlni. Erai pe carul alegoric spălătoria Udo. Aveai bule de să pun în păr. Trebuia să fiu perie de spălat. Scuze, Connie, dacă ți-aș fi înapoiat brățara atunci, acum nu ai fi în bula asta cu mine. Nu, e bine. Nu mă distrez. Da, habar n-am ce să fac de asta. E frică. Ești frumos. Da. Are câte cuvinte să fie? Mamă, cum mă fac? E bine! Acum du-te, du-te! Pe acolo! Ce se întâmplă? Ce ai făcut? A fost incredibil! Da? Serios? Poftim brățara! Din nou! Mersi! Așadar, nu ne prezinți? Steven avea emoții să te întâlnească, așa-i, Steven? Ei, nu te pune cu dinamica lui. Dinamica ta? Leu 3. Direct pe casetă. Herobrine. Nu. Nu știu, dar mi s-a părut că am văzut ochi albi. Mersi, Teddy, doar că aș putea lua o gogoașă, ar fi gustoasă, dar gogoși au mereu. Nu ar trebui să trăiesc viața din plin și să încerc lucruri noi, așa că acum aș lua numele tău?
Cred că, scuzați-mă că n-am vorbit, dar cred că vom continua pe alt episod. A fost să zic și eu o serie, dar nu voi zice pentru că nu sunt sigur dacă folosesc cuvintele bune și vom mai face episoade, depinde dacă v-a plăcut. O mișcare bună. Mersi. Câine elicopter, cum faci asta? Ce să fac? Care e secretul tău? Cum de ești așa de talentat? Concentrat pe talent, Steven. Alta ține doar de comunicare. Este o conversație. Orice alegere faci e o declarație. Și Nu te că... gândi la eficiență sau la respectarea standardelor. Ne vedem în episodul următor. Dați un like dacă v-a plăcut și abonați-vă la canal. La revedere! Stați, Nu mai faci încă un episod? la revedere! La revedere! La revedere! La revedere!